salutare, mă băieți, eu sunt Florin din YouTube și bine v-am găsit la un nou video pe acest canal, un super așteptat video, aș putea eu să-i spun, în care vă prezint ultima mea echipă din sezonul al treilea de FIFA Mobile. Trebuia acest video să apară cu mult timp în urmă, cu o lună, două în urmă, dar uitați că am întârziat, am avut evenimente peste evenimente în FIFA 20 Mobile, și așa că a trebuit să vi le explic. Am avut și diferite serii, dar uitați că am găsit o zi în care nu prea aveam eu idei, adică aveam idei, dar nu-mi terminasem de editat videoclipurile pe care mi le-am propus să vi le arăt și vouă, așa că m-am gândit să vă aduc la cunoștință și echipa mea finală din sezonul 3 de FIFA Mobile, în care am terminat cu 131 overall, cu 120 chemistry, cu această echipă pe care o vedeți acum pe ecran, această echipă cu care am evoluat și în videoclipul anterior, cel de ieri, în care am jucat versus FC Barcelona și a fost un match super spectaculos, dramatic, nu știu cum să-i spun, am câștigat cu 4-3 la penaltiuri. Dacă nu l-ați văzut, o să vă las un link în descrierea acestui video de la acel videoclip. Și acum haideți să trecem la clipul nostru mai detaliat și să vă prezint statusurile finale ale acestor super jucători, cu Donnarumma în poartă, în apărare Robertson, Van Dijk, jucătorii de la Liverpool, Piqué este jucătorul FC Barcelonei, avem și Odrio Zola și Dani Ceballos de la Real Madrid, îl avem aici la CAM pe domnul Almiron, nu mai știam cum îl cheamă. Mai avem un jucător de la FC Barcelona pe Rafinha, mijlocaș central, și atacul genial cu Diogo Jota, Son și Sancho. Aceasta este echipa mea finală, acest screenshot este absolut genial după părerea mea, spuneți-mi părerea voastră în comentarii de asemenea. Am muncit destul de mult să fac acest screenshot, am dat în continuu refresh unde scrie acolo chemistry now, și până la urmă mi-a ieșit acest super blană screenshot. Da, haideți să trecem să vă explic și statusurile mai detaliate ale acestor super jucători. Haideți să începem mai întâi cu portarul. Acest videoclip era filmat prin ultimele ore din sezonul 3 de FIFA Mobile, vedeți că am reușit să fac 0 coins și 10 gems, deci extraordinar, în ultima zi de FIFA Mobile 19. L-ați văzut puțin mai devreme pe Donnarumma, niște statusuri absolut geniale, skill boost-ul parcă l-avea de 18, deci foarte bun. Aici îl avem pe Robertson de la FC Liverpool, foarte bun apărător, chiar cel mai bun apărător stânga din acest joc, după părerea mea. Van Dijk absolut genial la toate capitolele, putem să-i spunem și la heading și la acceleration și la multe, multe altele, mai ales pe partea de defending a fost excepțional băiatul ăsta și chiar sunt foarte mândru că l-am avut prin echipa mea. Gerard Piqué este celălalt central back care a fost și el foarte bun, jucător de la Player of the Month. Parcă a fost Player of the Month cu numărul 4 sau numărul 3, nu mai știu sigur, dar a fost excepțional acel Player of the Month cu defending. Avem un nou jucător cu defending și anume Odrio Zola de la evenimentul Lunar New Year, un eveniment foarte bun. Uitați că aceste evenimente de sezonul trecut erau absolut geniale, uitați și aici la Liga Rivals, de unde îl avem pe Dani Ceballos cu statusele acestea extraordinare. Evenimentele de sezonul acesta, nu știu, sunt cam scurte, doar o săptămână durează, dar despre asta o să vorbesc într-un videoclip separat, când voi face un concert pentru Thanksgiving Day, care se anunță primul eveniment care va dura 14 zile din acest sezon 4. L-ați văzut puțin mai devreme și pe Almiron, căruia i-am dat și 4, atenție, 4 rank up-uri, deci foarte, foarte mult. De asemenea, i-am dat 4 rank up-uri și lui Rafinha, care mi s-a părut absolut genial. Parcă unul dintre cei mai buni mijlocași central, mai ales că avea și agility, un skill pe care l-am utilizat la 5 jucători, 2 deja i-ați văzut, acum este al treilea, Diogo Jota, foarte bun ca left winger, a avut o viteză extraordinară, 139 acceleration și 137 sprint speed, deci foarte, foarte bun. Son, unul dintre cei mai buni atacanți striker din acest joc, să-i spunem. A fost cardul lui Player of the Month, Diogo Jota parcă a fost cardul lui Retro,
Deci foarte bun și ajungem și la un alt card player of the month, poate cel mai bun vedeta clubului, aș putea să-i spun, că a fost salvatorul meciului cu FC Barcelona, și anume Sancho, cel mai bun jucător, după părerea mea, care a fost, va fi și este în jocul acesta numit FIFA Mobile. Acestea sunt și rezerve pe care le-am avut sezonul trecut. Skill boost-urile le vedeți în următoare momente. Și cam acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Eu sper că v-a plăcut și dacă da, nu uitați să dați, ca de obicei, like, share, subscribe. Și până data viitoare, toate cele bune. Bye, bye!